Să începem această discuție cu titlul cărții România, o iubire din care se poate muri. E un titlu mai complicat decât pare la prima vedere. Avem pe de o parte iubirea, erosul, adică dumneavoastră interpretați patriotismul ca fiind un scenariu erotic sublimat și puneți în legătură erosul, tipul acesta de eros, cu moartea. Explicați-mi, vă rog, titlul așa cum l-ați gândit și cum l-ați descris în... Bine, adevărul e că atunci când vorbim despre iubire, noi ne gândim în primul rând la iubirea erotică, la iubirea dintre sexe și uităm că există tot felul de specii de iubire. Iubirea părinte-copil, iubirea de țară, iată. Acum, într-adevăr, România, o iubire din care se poate muri, e un titlu care merită explicat, un subtitlu care merită explicat, pentru că el pune în discuție parcursul sentimentului de patriotism în România de la jumătatea, să spunem, secolului XIX și până astăzi. El ce vrea să spună cu o iubire din care se poate muri? Vrea să spună că primele generații care au precedat nașterea statului român modern și cele care i-au urmat României moderne, nașterii români moderne, au trăit iubirea pentru ceea ce construiseră cu ființa lor și uneori cu viața lor, în primul război de independență sau după primul război mondial, iubeau cu patima această țară. Fusese construcția lor. Ei o făcuseră și copiilor, părinților plătiseră cu viața apariția acestei țări. Și atunci era normal să se recunoască în ea și să o iubească cu ardoare desăvârșită. Naționalismul, nu întâmplător, și iubirile astea teribile față de patria proprie se naște în secolul naționalismelor, când națiunile moderne se constituie. Pentru că generațiile unei țări construiesc acea națiune modernă. Și fiind obiectul în care se recunosc, devine obiectul iubirilor. Generația interbelică pe care am cunoscut-o, reprezentanții de seama ei, trăiseră cu patimă iubirea față de România. Îmi spuneau Cioran, Noica, spuneau, după primul război mondial, când s-a făcut România mare, ne-am simțit prima oară eliberați de cea mai mare sarcină raportată la țara noastră. Se născuse România mare. Deci un traseu istoric care durase din 1848 în fond. Și iată, până la nașterea României mari, umpluseră inimile românilor de o pasiune extraordinară pentru dobândirea națiunilor. Ce s-a întâmplat teribil după 1948, să zicem, odată cu venirea comunismului? Îmi place să spun, patria a fost furată. Adică, cei care au venit nu mai puteau inspira sentimente de solidaritate față de ei, în calitatea lor de conducători. Deci oamenii într-o țară ocupată de armate sovietice și de guvernul, de puterea pusă de ei, nu mai creau o fuziune afectivă între populația țării și cei care conduceau destinele. Și atunci s-a produs o ruptură teribilă. O mare parte dintre români n-au mai avut țară. Nu se recunoșteau în conducători, conducătorii nu se recunoșteau în popor, chit că îl invocau la tot pasul, îl disprețuiau, iar românii ca atare nu aveau sentimentele față de conducătorii mult iubiți ai partidului, cum avuseseră față de regele Carol I, față de regina Maria. Acolo se petreceau lucruri teribile. Regina Maria își petrecea timpul în primul război mondial trecând dintr-un spital în altul, mângâind soldații,
privirea ei le dădea, există, cred, un citat în carte în care ea spune: văd toți ochii întorcându-se către mine și unii îmi spun: lasă, fie ca măria ta să ajungă să cârmuiască această țară. Și ea se întreba: ce-i face ca să nu le pese de moartea lor, să le pese mai mult de cum voi cârmui eu țara asta? Ei bine, nu e de imaginat, și îi lua de mână, suferința lor era realmente ușurată de prezența unui om în care se recunoșteau, își iubeau conducătorii. Când într-un popor dispare o relație afectivă între conduși și conducători, acolo patriotismul este terminat. Or, vă imaginați scena asta între Regina Maria și soldații răniți de pe front, trăită cu Elena Ceaușescu, care ne ține de mână pe patul de spital? Ar fi un coșmar să imagineze așa ceva. E foarte interesant că știind foarte bine că nu sunt iubiți, pentru că nu erau legitimi, cereau să fie iubiți. Cereau și totul devenea o lozincă. Conducător iubit. Asta era sintagma lui Ceaușescu, nu? Conducător mult iubit. Partid iubit. Cu cât era mai detestat, cu cât era mai neiubit, cu atât apăreau lozincile iubirii în jurul acestor entități. Secretarul general al partidului, partidul ca atare. După 90, problema patriotismului, a raportării noastre afective la propria noastră țară, s-a pus încă o dată, din nou. Puteam noi să recuperăm iubirea față de țară ca aceea pe care o avuseseră generațiile ce construiseră România modernă? Am fi putut, dacă în locul conducătorilor care au venit și care n-au făcut decât să prelungească în alte forme ce se întâmplase în cele 4 decenii de comunism, am fi avut oameni care ne-ar fi lăsat senzația sau ne-ar fi dat certitudinea că lucrează pentru noi, pentru interesul acestui popor. Ori lumea și-a dat seama imediat că pe oamenii aia care puseseră să rămână pe putere nu îi interesa România, ci interesa binele lor, al familiilor lor, al găștilor lor, al clanurilor lor. Altfel spus, când o țară se mafiotizează, nu poate să existe o legătură între mafioții care contă afectivă și poporul care este încărecat de mafiile cu pricina. Și atunci, nu întâmplător, sloganul care a apărut ultima oară în Piața Victoriei sau după Colectiv a fost: ne-am luat țara înapoi. Asta ce înseamnă? Că ideea cu care am pornit eu, a patriei furate după al doilea război mondial, a continuat să existe și e resimțită până și azi de mare parte, de mare parte din populația României. Nu ne-am luat țara înapoi. Ea este încă prizonieră în mâinile unor oameni care practică puterea în disjuncție totală cu interesele țării. Se va pune problema cum refacem patriotismul ca iubire față de țară în care să te recunoști. În Atena, datoria civică era efectivă. Dacă nu te supuneai regulilor, dacă nu făceai treburi în folosul cetății, dacă nu îl luai din timpul tău pe care îl foloseai în activitatea economică, eu știu, sau cu familia, și îl dedicai cetății, erai pedepsit, erai penalizat, era o datorie foarte concretă. La noi e invers în clipa de față. Ești pedepsit dacă îți faci datoria civică, dacă ești la manifestație, dacă protestezi. Mă rog, încă suntem într-o formă bună pe linia asta. Adică ne putem exprima în spațiu civic. Iată manifestații, iată o discuție perfect liberă, dar lucrurile sunt blocate după asta. Însă ce vreau să vă spun, e foarte interesant. Am avut o generație de studenți care acum sunt oameni între 30 și 40 de ani. Mulți dintre ei plecați în diferite țări ale Occidentului.
Și recent am vorbit cu unul dintre ei și mi-a spus, discutând despre, exact despre subiectul pe care îl dezbatem noi acum, mi-a spus să știți că patriotismul, așa cum îl gândiți dumneavoastră, în istoria lui de la nașterea României moderne până azi, nu se mai poate pune ca în interbelic sau înainte. Nu avem ce să ne recuperăm, pentru că noi nu mai suntem legați în mod fatal de un loc. Oamenii din generația mea mi-a spus, consideră că locul unde te-ai născut este un accident într-o lume globalizată. Patria mea e peste tot, știți, adică se întorc la un, la un ideal renascentist. Nu unde mi-e bine, acolo unde îmi pot face destinul. Nu e vorba neapărat de ceva pragmatic. Țara în patria mea, acolo unde mi-e bine. Unde mi-e bine înseamnă unde găsesc de mâncare, ci unde pot să-mi fac profesiunea la nivelul la care vreau, unde mă simt bine, câmpul meu de opțiuni e mai mare decât cel referitor la țara în care m-am născut. Așa încât eu, zice, nu mă simt obligat față de locul ăsta în măsura în care nașterea într-un loc e aleatorie. Pot să-mi aleg orice colț al planetei. Trăiesc într-o epocă globalizată. Avea și n-avea dreptate. De ce n-avea? De ce avea? E o discuție separată.